Deci aici am împușcat mușii cu Nicu. Am venit pe altă parte, de iarna n-am fost niciodată. Acum am văzut cum este aici. Așteptăm să vină băieții ăia, că nu știu ce fac cu schimbul. Sunt în spate, dar e o scurtătură care de la Radisson încoace. Super mișto și de-aia am fost ca să vedem care e treaba și chiar aici am împușcat mușii, uite aici. Hai să cobor în jos, un pic aici, erau aici, chiar aici, după dâmbul ăsta, aici erau când am venit cu Nicu și am văzut pe amândoi și am împușcat. Superb, am avut un ride fantastic, pe lac, cu 140 de km la oră, hai de capul meu, e nebunie, nebunie. Așa e, Florin? Cezar, profesor. Fantastic. Să trăiești, Nea Cezar. Doamne ajută să trăiești, Florin. Doamne ajută. Excelent. O zi excelentă. Uite mă, uite. Datorită Uite, la vine, prietenii bebe. mei. Uite mă că le-au găsit. Mamă, garda, uite la spate garda. Dar cine sunt oamenii ăștia? Am rămas eu prins. Cum? Dar de ce nu mai bebe rămâne cu tine? Bebe! Numai tu rămâi, mă. Unde ne-ai băgat? Unde l-ai găsit? Unde ne-a băgat? Cum unde v-am băgat? Ah. Ați vrut expedition sau vreți highway? Cum ai rămas? Așa ne plimbam pe locuri. Ați muiat zăpada acolo. Pe cine Super ei? mișto. Uite coșul, aici am împușcat mușii. Dar eu m-am dat jos și am intrat până aici în zăpadă. Tu te-ai băgat? Păi m-am dat jos să-l ajut pe el și am intrat în zăpadă până la brâu, pula mea. Așa sunt începătorii, na. Super. Asta ca să aveți mașină.